Salutare, salutare! Astăzi este ziua cea mare, ziua în care vine Moș Crăciun și trebuie să fii mai bun. Suntem de Crăciun în familie, mâncăm ciorbă de perișoare, avem țuică, hai noroc. Avem, ce asta, tati, slănină, tobă, ardei, ce să mai. Toate de ale gurii românești, făcute de mama, făcute de tata. Suntem aici la părinți. Și am zis să fac așa un vlog pentru că n-am mai făcut de mult pe canal. Ana. Asta este operatorul nostru, Rodica. N-am mai pus de mult un vlog pe canal și am zis să vă zic că vă pregătesc lucruri noi. Am lucrat foarte mult cu oamenii de la HBO, am lucrat la întorsura Buzăului cu Ariston, am fost până și la filmări la grădinițe, așa că de-aia n-am mai postat. Însă acum vreau să vă invit să vedeți un clip nou făcut de Samuel, se numește Antidot și vă invit să vedeți câteva secunde din el și poate dați și voi acolo un comentariu, un like sau o părere dacă vă place. Așadar, acesta este clipul. Fără mască, falsitate, fără să mă ascund de noi. Am trecut prin ploi și tunet, am trecut și prin noroi. Dau muzica tot mai tare, ia o fată din public. Punem Henny în pahare până nu mai simt nimic. Plăcerea ei e totul, bună ecuație. Să-mi vindece rănile din suflet, operație. Noroc, sănătate la Hai, mulți noroc, ani, sănătate Crăciun la mulți ani, fericit. Crăciun fericit. Zi ce vrei, nu e nicio problemă, te vede toată lumea. Să fii sănătos, să ne întâlnim numai momente dintre ăștia frumoase. Așa să fie, vă urăm un Crăciun fericit. Acesta a fost clipul, sper că v-a plăcut și sărbători fericite, un an nou mai bun și multă sănătate. Numai bine!